Bine v-am găsit, dragii mei, la horoscopul aferent lunii mai. Dragilor, vă invit să-mi rămâneți aproape în cele ce urmează pentru a afla cum va fi influențat semnul vostru zodiacal pe parcursul acestei luni, mai ales că vom avea niște evenimente astrale importante. De asemenea, vă reamintesc faptul că acesta este un horoscop general, prin urmare, tratați-l ca atare. Și dacă doriți să aprofundați această parte a vieții voastre, vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse la dispoziție de mine pentru voi, astfel încât să putem aprofunda împreună amprenta voastră astrologică. Totodată, dacă vă cunoașteți ascendentul zodiacal sau luna, amplasarea lunii în harta voastră natală, atunci vă sfătuiesc să urmăriți și videourile aferente acestor elemente astrologice, astfel încât să căpătați o imagine cât mai amplă a modului în care această lună vă va influența. Înainte de a începe, doresc să urez la mulți ani tuturor sărbătoriților acestei luni, toate cele bune, multă sănătate și să fiți iubiți, dragii mei! Haideți să începem! Bun găsit, dragi native zodii Fecioară, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii mai. Acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, descendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. Așa cum v-am obișnuit, vom discuta despre începutul, mijlocul și finalul de lună. Pentru voi, luna mai aduce posibilitatea extinderii orizonturilor, anumite testări profesionale, dar și stabilirea unor noi idealuri. Așadar, această lună vă îndeamnă să vă lărgiți perspectivele, fie prin învățare, fie prin contact cu alte culturi, fie prin noi filozofii de viață sau noi credințe. Pe măsură ce Saturn, marele învățător, vă va tranzita casa transformărilor, începe pentru voi o perioadă intensă de maturizare financiară și emoțională. Începutul lunii mai exact intervalul cuprins între 1 și 10 mai, vă oferă o deschidere înspre cunoaștere. Așadar, aveți ocazia poate de a vă mări această perspectivă prin intermediul unor călătorii, prin intermediul unor studii superioare, al spiritualității, de ce nu, al dezvoltării personale. Practic, sunteți ghidați să vă căutați sensuri mult mai profunde ale ființei voastre. Cu Pluto retrograd învărsător din 4 mai, se reactivează chestiuni legate de munca zilnică, de rutina zilnică, de sănătate. Toate acestea pot trece prin transformări extrem de necesare. Poate că a venit momentul să vă ocupați mai mult de propria persoană, să faceți mai mult sport, să mâncați mai sănătos, să vă odihniți mai mult, să vă hidratați mai mult, să vă ocupați mai mult de sufletele voastre, de dezvoltarea voastră personală, de vindecarea psihoemoțională, de tot ce are legătură cu bunăstarea voastră. De asemenea, începând cu 10 mai, când Mercur va trece în zodia Taur, sunt favorizate pentru voi studiile, cursurile, învățarea, tot ce ține de planul acesta al învățării, dar și al comunicării. Ca și recomandare, vă invit să explorați domenii noi care vă pot aduce atât satisfacții intelectuale cât și profesionale. Mijlocul lunii mai exact intervalul 11-20 mai, vine cu clarificări în sfera comunicării și a gândirii, dar și în relațiile cu persoanele apropiate. De asemenea, pe data de 12 mai va avea loc faza de lună plină din zodia Scorpion, iar acest lucru pe voi vă va influența în cadrul comunicării cu frații, cu vecinii, dar și în tot ce are legătură cu modul în care vă transmiteți gândurile și emoțiile. Este posibil să apară discuții importante sau să finalizați anumite proiecte care au legătură cu studiile în general. Totodată pot apărea oportunități în sfera aceasta educațională sau de formare profesională. Poate că veți merge la anumite traininguri sau veți beneficia de anumite traininguri, lucru care vă va aduce o satisfacție mare, pentru că astfel veți putea
să vă faceți remarcați și mai mult în planul acesta al comunicării și al cunoștințelor acumulate. Ca și recomandare, vă invit să fiți atenți la mesajele pe care le primiți sau pe care le transmiteți, pentru că acestea pot avea un impact pe termen lung, atât asupra voastră cât și asupra celor din jurul vostru. Finalul lunii, mai exact intervalul cuprins între 21 și 31 mai, vă va pune cariera sub lupă și, de asemenea, vă va testa cât de asumați sunteți în raport cu anumite responsabilități financiare. Ei bine, pentru voi, pe final de lună, reflectoarele vor fi pe sfera carierei, a ascensiunii socioprofesionale, a imaginii publice, a reputației voastre. Așadar, este un moment bun în care să vă afirmați în acest segment al vieții voastre. Adică dacă aveți idei bune, dacă aveți ceva de spus sau dacă doriți să aplicați pe o nouă poziție sau să vă implicați într-un nou proiect, ei bine, este un moment favorabil pentru voi. De asemenea, tot pe final de lună este posibil să învățați lecții despre gestionarea resurselor financiare pe care le aveți la comun cu un posibil partener de cuplu, dar și despre maturizarea emoțională. Veți trece prin niște schimbări fabuloase care vă vor ajuta să vă schimbați principiile de viață, să vă schimbați felul în care vă raportați la ideea de cuplu, la ideea de iubire, la tot ce are legătură cu comunicarea emoțiilor voastre. Veți trece practic prin acest proces care vă va duce către o nouă etapă din viața voastră și vă va aduce posibilitatea de a fi mai înțelepți și mai maturi. De asemenea, vorbim aici și despre faza de lună nouă ce va avea loc la finalul lunii, iar acest lucru vă oferă posibilitatea de a începe poate un nou drum profesional sau de a vă redefini direcția în planul carierei. Da? Poate aveți această idee în minte și pe final de lună acest lucru este favorizat. Așadar, păstrați-vă deschiși la provocările profesionale pentru că ele vor aduce stabilitate pe termen lung. Dragii mei, acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru voi. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și un mesaj de la cărțile Oracol. Haideți să vedem ce mesaj v-a pregătit acest pachet de cărți. Ok? La voi au vrut să iasă două mesaje. Și primul mesaj vorbește despre trezire, actualizare energetică, un nou mod de a fi, integrare. Exact ce vă spuneam adineauri. Ia uitați cât de frumos a venit acest mesaj în confirmare. Iar cel de-al doilea mesaj vorbește despre inițiere. Ritual inițiatic, trecerea unui prag. Deci voi veți trece de acest prag sub care ați stat foarte mult timp și aveți ocazia de a evolua, dragii mei. Ce mesaje frumoase aveți! În speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna mai să aducă toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!